Suporterii spanioli și-au făcut apariția în centrul istoric încă de la prânz. Îmbrăcați în tricourile echipei favorite, ei au cântat și au scandat, transformând parcă terasele în adevărate tribune. Spre seară deja nu puteai să mai găsești terasă la care să nu se vorbească spaniola, iar distracția a continuat în centrul istoric până aproape de revărsarea zorilor. Un ambientazo aquí tremendo y esperemos que mañana gane el Atlético de Madrid, por supuesto. Cum este în comparație cu o zi normală? Dublu. Sigur, ce o spun. Am ieșit la ora 7, până acum am făcut bine. V-ați dorit să fie în fiecare zi cupa UEFA? Da, non-stop. Într-un colț din capitală, fiesta spaniolă era în plină desfășurare în atmosfera de club. Pues hoy me siento fabuloso porque mañana vamos a ganar. Yo me siento fenomenal y mañana vamos a ganar. Indiferent că au ales să petreacă în aer liber sau în cluburile din capitală, spaniolii nu s-au dat înapoi de la distracție până aproape de zorii zilei.